Într-adevăr, erau atât de determinați și cântau atât de tare Lobonț, Contra și ceilalți, încât au luat-o mult înaintea acompaniamentului, să-i spunem. O partidă în fața unui adversar care știe să închidă. În precedentele preliminari, Lituania în 12 meciuri nu a primit decât 13 goluri într-o grupă în care a jucat alături de campioana mondială Italia, vicecampioana mondială Franța, Ucraina. A ajuns la campionatul mondial din 2006 până în faza sferturilor de finală și Scoția. Fair play. Fair play. Okay. And we let it fall, right? FIFA. Choose this side, and we change it. Contra a câștigat tragerea la sorți, el alege terenul. Arbitrul Alan Kelly din Irlanda are reputația unui tip aspru, unui tip sever. La campionatele europene de tineret din 2006, la jocul Danemarca-Rusia, a eliminat numai puțin de 5 jucători ruși. E drept al 5-lea de pe banca de rezerve. România a mai fost alături de Lituania în preliminarele pentru mondiale și în 1998 și în 2002. Iată-l pe Victor Pițurcă, cel care cerea 11 atacanți pe teren pentru acest meci. Cerea multă concentrare, multă determinare, pentru că Lituania este o echipă în fața căreia îți poți face jocul ușor dacă marchezi repede. Într-adevăr, naționala este obligată să atace cu cei 11 atacanți, cum îi vrea Pițurcă. Aici probabil că l-a inclus și pe Lobonț, care poate fi omul paselor decisive, așa cum ne-a arătat în campionat. Naționala nu are altă variantă, pentru că va juca în această ambianță atât de tonică, are un plus de clasă, iar Lituania este o echipă solidă, o echipă compactă, i-am văzut și în acele prim planuri în timpul imnului, dar este o echipă croită pe apărare. Antrenorul este portughezul José Cuseiro, cel care a preluat echipa în 14 august, pentru că antrenorul lituanian din acel moment, Agimantas Liubinskas, și-a dat demisia pentru a se concentra asupra politicii. Acesta este Danilevicius, scuză-mă Bogdan, Tomas Danilevicius, omul de care trebuie să ne temem, un atacant de 1,91 m, joacă la Livorno și a dat gol cu Italia la cel de acum de răsunet 1-1 în preliminarele pentru Euro 2008, rezultat înregistrat la Napoli. Începe acest meci cu Lituania în verde, având lovitura de start. Lituania atacă, sperăm să o facă totuși cât mai puțin, la poarta din dreapta. România cu o așezare super ofensivă, în care teoretic mijlocaș în fața apărării este doar Mirel Rădoi. Totul este pregătit, Alan Kelly fluieră începutul meciului și Lituania atacă așadar la poarta din dreapta. Numărul 15 este Klimavicius. El a încercat o pasă în lung de linie, recuperată însă balonul recuperat de ai noștri, care au aruncat de la margine prin Săpunaru. Radu Ștefan și Săpunaru sunt cei doi fundași laterali ai României în această partidă. Săpunaru, care a avut un început de sezon excelent cu Porto, o lovitură liberă obținută acum de jucătorul lui Oser, Daniel Niculae. Bate repede Dică, incursiunea lui Cociș. Cociș este acasă, este la Cluj, o minge centrată prin spatele porții. Nu, s-a dus la vale. S-a dus la vale, cred că ajunge în Someș, pentru că în spatele porții lituaniene nu este tribună, este chiar o pantă extrem de accentuată și cred că acea minge este deja pierdută. Contra a fost cel care a centrat, Contra a fost titular în primul meci de campionat al lui Getafe, victorie în deplasare la Chicon. Contra joacă astăzi mijlocaș dreapta, pe un post unde probabil ar fi evoluat Bănel Nicoliță în cazul în care nu s-ar fi lovit. Este foarte important să marcăm repede, pentru că apoi să jucăm liniștit, să jucăm la adevărata noastră valoare. Contra, încadrat de doi apărători, de doi jucători lituanieni, obține aruncarea de la margine. Se grăbește să o bată, însă trebuie să ia și mingea. Intervine arbitrul Kelly, care face un pic de ordine. Iată și pe José Cuseiro, antrenorul formației lituaniene. Minge în adâncime pentru Daniel Niculae.
În aceste prime minute, lituanienii nu par dispuși să cedeze în mijlocul terenului fără luptă, nu se retrag complet, încearcă să fie o echipă scurtă, încearcă să se apere sus, cu fundașii la 30-40 de metri de poarta lui Karčemarskis. Să vedem această incursiune a lui Mikol Junas, jucătorul lui Hearts. Este o poveste interesantă cu acest club scoțian. Hearts are un patron din Lituania, Vladimir Romanov, cel care patronează și pe Kaunas, echipă care a scos-o din Champions League pe Glasgow Rangers, și mai are un club din Belarus. De aceea sunt foarte mulți jucători lituanieni la Hearts, iar 3 dintre ei sunt titulari în această partidă: Mikol Junas, Sanavicius și Cesnauskis. Klimavicius aruncă de la margine la Semberas. Klimavicius din nou, care încearcă centrarea, respinge însă Rădoi. Marica urmărește acest balon, duel aerian cu Dedura, câștigat însă de Lituania. Numărul 4, Stanchevicius. Control corect, Klimavicius a fost cel care a câștigat balonul, deși ai noștri au protestat. Tușă pentru Lituania. Acesta este Stanchevicius, fundaș dreapta. De 7 ani joacă în Italia, la Brescia, la Cosenza a fost, iar acum este jucătorul Sampdoria. Toți românii fac treabă în defensivă, mai puțin Marica. Și el trebuie să-i țină pe stopării adversi departe de poarta noastră. Urcă imediat Dedura, care are 1,90 m, de asemenea Zemljikas și el 1,90 m. La această aruncare de la margine folosită ca un corner. Mingea este respinsă ușor de Tamaș, care obține un hands. Da, în cea mai bună tradiție a echipelor nordice, tratează lituanienii aceste faze fixe. Cum ajunge mingea undeva în margine pentru a fi aruncată undeva din apropierea careului, toată lumea se duce în apropierea porții pentru a fructifica o eventuală lovitură de cap. Un 5-4-1 pe care îl încearcă lituanienii în aceste momente de defensivă. Semberas este când stopper, când mijlocaș defensiv. A fost pasa lui Tamaș de mare precizie. Dică îi mulțumește. E drept, era greu de preluat pentru că mingea a venit foarte tare și a venit la semi-înălțime. Acesta este Klimavicius, stopperul lui Dinamo Moscova. Daniel Niculae, pasa până la Dică nu iese. Dică, cel care evoluează acum la Catania. Acțiunea lui Radu Ștefan, și el fotbalist în Italia, la Lazio. Priviți cât de sus se apără lituanienii. Rămâne de văzut cât sunt de rapizi stoperilor și dacă vor putea să reziste la mingi trimise în spatele lor spre poarta adversă. Este aplaudat Tamaș și încurajat după această greșeală. E drept, Tamaș este omul în stare să-ți dea pase de 60 de metri de o precizie milimetrică, dar să și greșească asemenea baloane simple, banale. În preliminarele precedente, Lituania nu a pierdut niciodată la o diferență mai mare de 2 goluri. Au stat sus băieții noștri, au reușit să recupereze repede. Iată-l pe Goian pentru Radu Ștefan. Radu Ștefan încearcă să iuțească cu această minge care ajunge la Daniel Niculae. Nu uităm numeroasele absențe importante din echipa noastră, inclusiv cei 2 lideri de echipă, Chivu și Mutu. Contra acum. O minge care ajunge la Cociș, ar putea fi meciul lui Cociș. Iată-l pe Cociș, pătruns pe acest culoar, o privire aruncată în careu. Centrarea este însă blocată. În imagine Răzvan Cociș, jucătorul lui Lokomotiv Moscova, iată revine și el la Cluj și contra bate cornerul sub privirile scrutătoare și ușor întunecate ale lui Pițurcă. Avem în careu 6 jucători, iată la acest corner, bătut bine de contra. Mingea cade în apropierea careului mic, din păcate niciun tricolor acolo să o fructifice. Goian, omul care a înscris până acum 3 goluri pentru echipa națională, cu Belarus, cu Germania și cu Olanda. Goluri importante. Jucător cu un apetit ofensiv care îl recomandă în continuare pentru marile cluburi ale Europei. Început de meci așezat în care românii nu riscă totuși foarte mult. Sigur, jocul este împins spre poarta lui Karčemarskis, dar România încă nu riscă și nu are niciun motiv să o facă.
Un gol, să știi că ar dezgheța complet acest meci. Un gol marcat de ei noștri. Întotdeauna este mai dificil să evoluezi împotriva unor echipe ca Lituania la începutul preliminarilor, pentru că și Lituania are speranțele ei, are obiectivele ei. Probabil, de ce nu se gândește și ea la o posibilă, ipotetică, eu știu, calificare. Este mai greu să întâlnești o asemenea echipă ambițioasă în startul preliminarilor decât la sfârșit, când de regulă nu prea mai are nimic de câștigat sau de pierdut. Mi-aduc aminte de acel meci de calificare cu Lituania din Ghencea, tranșat până la urmă grație reușitei lui Eganea. Foarte bună această combinație cu Rădoi în adâncime, Marica, Rădoi în dreapta așteaptă Cociș, Rădoi continuă, îl lansează pe Cociș, pasa nu este comodă, Cociș ajunge balonul în afara terenului. Păcat de fluența acestei acțiuni. În care a fost implicat și arbitrul. Da, corect. O acțiune care a devenit periculoasă odată cu participarea lui Rădoi, omul care a asigurat plusul zonal în momentul posesiei. Acesta este portarul lui Dinamo Moscova. Zydrunas Karčemarskis este de regulă rezervă. Dinamo Moscova, o echipă care în acest sezon a mers destul de slab în Rusia. Iată-l pe Săpunaru. Transferul lui Săpunaru de la Rapid la Porto, privit cu destul îndoială, însă Săpunaru și-a câștigat fără discuție un loc de titular la campioana Portugaliei. Atacă Lituania cu o pasă în fața porții extrem de periculoasă pentru Cesnauskis. Iată-l în imagine, Cesnauskis scăpat de sub supraveghere de Ștefan Radu. O greșeală care nu trebuie să se mai repete. Cesnauskis ratează prima ocazie a acestui meci și un mare semnal de alarmă pentru apărarea noastră. Acest Cesnauskis este unul dintre jucătorii importanți ai Lituaniei. Joacă la Hearts și la 18 ani era deja în lotul lui Dinamo Moscova. A încercat Cociș, o pasă cu călcâiul, luptă foarte bine Contra și recuperează. Încercarea lui Contra de a pătrunde, Contra este capabil să furnizeze centrări de calitate, așa cum a făcut-o pentru Getafe în ediția trecută a Cupei UEFA. Dumneavoastră revedeți marea ocazie a lui Cesnauskis. Dacă reușea să pună latul, era nevoie de o intervenție salvatoare a lui Lobonț. Intercepție acum a lui Stanchevicius. O pasă cu exteriorul, teoretic Săpunaru are prin planul, dar nu vrea să riște. Săpunaru făcând un semn spre bancă, acolo unde probabil că a simțit privirile tăioase ale lui Pițurcă, a înțeles unde a greșit și sperăm noi nu va mai repeta acea eroare. În adâncime acest balon pentru viteza lui Marica. Nevoit să degajeze, greșit însă Karčemarskis. Da, Marica lasă mingea să treacă pentru că ar fi fost în offside. Foarte bine a făcut, a judecat corect. Vârful nostru de atac, Contra acum. O minge lăsată spre Marica. Marica în fața porții și încearcă să ciupească acolo. Balonul Dică, este corner, cere Dică. Asistentul este de altă părere, au de poartă. Și mie mi s-a părut că ultimul a lovit mingea jucătorul din Lituania. Mi se pare corner și după această reluare. Este însă mai puțin important, o mișcare bună a echipei noastre și, într-adevăr, remarcabil modul în care a gândit Marica această fază. Omul care nu a apucat să joace la campionatul european, dar care este într-o formă bună. Acum la Stuttgart a reușit deja să marcheze în Bundesliga. Promitea prin presă că va reuși golul cu numărul 1000 pentru echipa noastră națională. România a înscris deocamdată de 997 de ori. Xanavicius greșește pasa, iată-l pe Daniel Niculae, capabil să dezvolte o viteză foarte bună, dar priviți cât de repede au adus lituanienii 3 oameni în acea zonă și au reușit să-l izoleze. Semberas, unul dintre jucătorii experimentați la al 57-lea meci în Naționala Lituaniei, și acest Danilevicius care stă mereu la pândă. Aruncare de la margine, executată rapid de lituanieni. Mingea iese din teren, corner. Corner, indică arbitrul Kelly. Protestează Contra.
sunt probabil momentele în care lituanienii pot fi foarte periculoși. Fazele fixe. Au oameni înalți. Este primul corner al Lituaniei. Bate Mikoliunas. Se aglomerează în zona punctului de la 11 metri jucătorii lituanieni, care încearcă să rea acest balon. Deocamdată faza nu este clarificată. Sare acum bine Daniel Niculae și doi jucători lituanieni care s-au călcat pe picioare la această fază, care continuă acum cu pasa bună dată de Marica în dreapta. Sprintul lui Kocic. Kocic încearcă să treacă de Sânberas. Trece Kocic. Kocic mai departe. Încearcă să șuteze din alunecare, dar nu-l învinge pe portarul Karcemaskis. România a fost foarte aproape de a profita de unul dintre rarele momente de contraatac pe care le va avea în acest meci, pentru că Lituania este până la urmă o formație care gândește defensiv, chiar dacă a avut 2 sau 3 apariții în preajma careului lui Lobonț. Iată-l pe Dani Levicius. Oricum este de bun augur această dezvoltare rapidă a contraatacului, semn că băieții au prospețime, au idei și pot profita de aceste greșeli pe care le fac lituanienii în faza de tranziție. Acum un 1-2 închide foarte bine Tamaș, care dă o pasă destul de riscantă. Mingea trece pe lângă piciorul lui Dani Levicius. Un nou balon recuperat repede de oaspeți. A reușit să intervină Rădoi, trebuie să fie atent Radu Ștefan. Iată-i pe lituanieni cum renunță. Unele echipe, în momentul în care pierd mingea acolo, în marginea careului advers, rămân în pressing, rămân sus. Lituanienii preferă să se retragă și să înceapă să contracareze faza de atac a echipei noastre undeva la mijlocul terenului. O nouă acțiune de atac așezată cu pasa lui Radu Ștefan la Dică și de aici o diagonală spectaculoasă spre contra. Mingea însă prinde gazonul și sare înaintea fundașului nostru dreapta. Iată-l pe Kocic, păcat că a alunecat în momentul șutului. Era greu, este drept, era greu să ajungă acest balon, dar cred că dacă nu-i fugea piciorul de sprijin, ar fi reușit ceva mai periculos să încheie faza. Ca pe marele stadioane europene, gazonul a fost un pic udat înainte de meci. Așa se și explică viteza pe care a luat-o mingea la acea pasă a lui Dică pentru contra. Și din nou lituanienii au toți oamenii în spatele mingii. Iată-l acum pe Rădoi. Kocic. Echipa noastră construiește cu răbdare, este în minutul 15. Caută Rădoi pasa filtrantă, însă contra nu a plecat pe acel culoar. Cred că pasa a fost, Bogdane, cred că pasa a fost spre Daniel Niculae. El se demarcase și părăsise zona din partea stângă și se demarcase între cei doi fundași centrali, Climaviciu și Dedura. Însă pasa lui Rădoi a fost imprecisă. Foarte avansat este contra în acest meci. Chiar dacă joacă mijlocaș dreapta, în multe momente este omul care îl sprijină cel mai mult pe Marica. Iată-l pe Goian, pus într-o situație destul de dificilă de Tamaș. Acum Radu Ștefan. Rădoi, faza este bine rezolvată de jucătorii noștri. Da, aplauze, aplauze, crește volumul aplauzelor. Am de jucat cu destul sânge rece această tentativă de pressing. Încercare de un 2, Dică n-a reușit să retransmită însă lui Săpunaru. Urcat și el, iată, pe flancul drept. Din nou Săpunaru. Contra, deviere bună, Dică, ce pasă bună pentru Kocic, însă mingea ricoșează din nou din gazonul umed. Este probabil cea mai bună variantă de a păcăli apărarea lituanienilor. Trebuie jucat repede, trebuie jucat cu pase din prima. Da, sunt jucători inteligenți în linia de mijloc a echipei noastre, jucători care pot combina surprinzător. Mă gândesc aici la Dică, la Kocic, chiar și Rădoi, care are preocupări evidente să accelereze jocul cu pasele sale perpendiculare. Din nou foarte sus se apără lituanienii. Urcă însă Goian, profitând de un spațiu liber. Radu Ștefan. Un pic apăsat, mi se pare, Radu Ștefan de ștafeta pe care a preluat-o de la Raț, unul dintre cei mai constanți jucători ai naționalei noastre. Este lovitură liberă, clar, un fault asupra lui Rădoi, la care Climavicius, nu este Xanavicius, putea să primească chiar și un cartonaș galben. Rădoi bate repede. Ștefan Radu.
Daniel Niculae. Tamaș urcă din nou linia defensivă a lituanienilor. Săpunaru. Foarte bună pasa lui Săpunaru, offside însă la Dică. Dică s-a uitat în permanență la ceea ce fac fundașii lituanieni. A încercat să rămână în poziție regulamentară și mie, ca să fiu sincer, mi s-a părut că a reușit. Conducerea Federației Română de Fotbal. Să știi că ai dreptate. Este o greșeală. Numărul 4, Stanchevicius, era cel puțin pe linie cu Dică. Stanchevicius și el un fotbalist care evoluează în campionatul Italiei la Sampdoria. O incursiune periculoasă și un șut care se duce alături. Șutul expediat de Saulius Mikoliunas. Un om cunoscut pentru violența lui mai mult decât pentru realizările fotbalistice. A bătut un arbitru la un meci Hearts, Glasgow Rangers. Lituanienii arată că au anumiți oameni care pot rezolva aceste dueluri 1 la 1 în faza de atac. Fundașii noștri trebuie să fie atenți și trebuie să asigure dublajul tocmai pentru asemenea momente. Atac pozițional al echipei noastre în vacarmul tribunei. Public cald, public plin de speranțe. Din nou de marcare bună. Pasă în fața porții a lui Daniel Niculae pentru sprintul lui Marica, însă mingea a fost imprecisă. Oricum, ai noștri par să fi găsit slăbiciunea apărării adverse. Este a 3-a sau a 4-a oară când încearcă aceeași schemă cu demarcarea în spatele lui Dedura, pe care probabil că l-au simțit mai lent. Da, se demarcă, vin din linia a doua Cociș sau Daniel Niculae și joacă între fundași, fie între Sembera și Dedura, fie între Dedura și Climavicius. Se plasează între cei doi fundași și pe acel culoar pleacă pasele de la furnizori. Și încă o constatare pe care probabil că au făcut-o și jucătorii noștri. Karczmarski are probleme la degajări, merită să pui presiune pe el la aceste mingi întoarse înapoi pentru că este posibil să greșească. Este a doua oară când îi trimite mingea lui contra. Karczmarski este, cum spuneai și tu, rezervă la Dinamo Moscova, este în schimb titular de 4 ani la Național. În imagine Mikoliunas, băiatul cu sânge fierbinte de la Hearts. A fost într-adevăr eroul unui episod cât se poate de neplăcut. A bruscat un arbitru într-un meci de campionat. Și el titular la echipa națională, Mikoliunas, titular la echipa națională din 2005. Preluarea lui Daniel Niculae este un pic cam lungă. Mingea ajunge însă la Radu Ștefan, are nevoie de sprijin și îl primește de la Rădoi. Avem 5 oameni lipiți de apărare adversă, dar pasa lui Rădoi este greșită. Rădoi este omul care trebuie să greșească cel mai puțin în echipa noastră. Jucătorul lui Lazio, Ștefan Radu, faultat în această fază de Pilibaitis, mijlocașul dreapta al lituanienilor. Kaunas a realizat o performanță extraordinară pentru fotbalul de club din Lituania, pentru fotbalul lituanian. Să vedem însă această acțiune cu pătrunderea lui Cociș. Cociș pregătește centrarea, respinsă însă ușor de Dedura. A fost o centrare la semi-înălțime. Spuneam, Kaunas a ajuns până în turul 3 preliminar al Ligii Campionilor după ce a scos-o din Europa pe Glasgow Rangers. Acum Gabi Tamaș cu o minge lungă, o centrare șutată, respinsă de apărarea înaltă a Lituaniei. O pasă dată de Daniel Niculae la soartă. A sperat să fie cineva acolo, să fie un coechipier. Era o idee pentru a iuți jocul, însă dacă nu există într-adevăr soluție, n-are rost să pierzi mingea. Iată acum pe Daniel Niculae, bună pasă spre Marica. Marica este în careu, în fața porții, Dică, minge deviată, corner. Păcat, Dică avusese prin planul, era în poziție de finalizare. Dacă mingea trecea de fundaș, probabil că decarul nostru ar fi înscris. Bună cursa lui Ciprian Marica. Lovitură de colț pentru ai noștri, aducem din nou 6 oameni în careul advers. Nimeni la respingere. Sunt și ei foarte, foarte înalți. Nimeni la respingere, Bogdan. Cornerul lui Dică, o minge deviată peste bară de Tamaș. Iată un moment bun reușit la corner de echipa noastră, cornerele fiind
după părerea preconcepută, dar extrem de larg răspândită, cornerul fiind o specialitate a lituanienilor. O echipă care seamănă mai degrabă cu una de basket decât cu una de fotbal. O mulțime de jucători înalți, undeva la 1,90 fiecare. Marica își cheamă coechipierii la pressing. Să vedem dacă vor reuși tricolorii, acea pungă de recuperare la această aruncare de la margine executată de Stanchevicius. Trimite lung, Stanchevicius recuperează Rădoi și ce fault primitiv comis de Semberas. Parcă nici n-a văzut că are un jucător în față. Parcă nici n-a văzut că între el și minge sunt un adversar. Da, o discuție între Kelly și Davida Semberas, jucătorul lui CSKA Moscova. Până la urmă l-a împins, am crezut că l-a lovit și cu piciorul. 11 sezoane a petrecut acest Semberas în campionatul Rusiei. 7 dintre ele la CSKA Moscova, cu care a câștigat de altfel și Cupa UEFA. A fost Acum lui Danilevicius. A fost o pasă greșită a lui Rădoi. Pilibaitis, Danilevicius, pericol mare. Lobonț face miracole în fața lui Danilevicius. Este mingea de care aveam cu toții nevoie. Extraordinară intervenția lui Lobonț și iată răspunsul nostru. 3 contra 3 pe acest atac. O pasă în spatele fundașului pentru Marica. Marica se bate efectiv cu Dedura, care câștigă duelul, însă ai noștri aruncă de la margine și tot publicul se uită spre Lobonț, toată lumea îi mulțumește în gând. O intervenție senzațională, o minge aproape imposibilă, salvată de golkeeperul nostru. Ar fi fost 1-0 pentru Lituania dacă n-ar fi existat extraordinara inspirație a lui Lobi. Aruncăm lung, Goian însă nu ajunge. Atinge acum acest balon pe care încearcă să-l recupereze Rădoi. Rădoi trebuie să fie extrem de precaut atunci când se lansează în incursiuni ofensive. Trebuie să aibă spatele acoperit. Așa s-a întâmplat la faza precedentă. A plecat la 1-2, a greșit pasa și apoi toată această greșeală era să coste extrem de scump. Un fault în atac acum comis de Marica, după părerea arbitrului. Oricum, acea minge nu ar fi trebuit să treacă de cei doi stoperi ai noștri. N-ar fi trebuit să treacă de Tama și de Goian. A ajuns la Danilevicius, care era complet liber. O intervenție excepțională a lui Bogdan Lobonț. O intervenție echivalentă cu un gol. Tot contabilizăm golurile pe care le au atacanții noștri marcate la echipa națională. Ar trebui să-i contabilizăm și lui Lobonț aceste intervenții. Da, Lobonț mult mai agitat după reușita de acum un minut. Moralul său avea nevoie de o asemenea paradă extraordinară. Din nou o încercare de minge pe culoar, o preluare foarte bună, izbutită de Marica. Marica în duel cu Stanchevicius. Au strâns însă la timp lituanienii în acea zonă. Recuperăm prin contra. Pasa lui Contra, prea puternică însă pentru Dică, pe care unele ziare din peninsulă l-au criticat că este lent. Skoda Octavia Trend, începând de la 13.990 euro cu TVA inclus. Revenim în direct, jocul continuă cu o aruncare de la margine în favoarea Lituaniei, care iată în aceste prime 25 de minute arată foarte bine, se ține tare pe picioare și pune probleme. Ei au avut până acum ocaziile meciului, trebuie să spunem acest lucru, chiar dacă și Kocic a avut acea incursiune în care s-a prezentat în fața portarului Karčemarskis. Din nou o pasă pe culoar. Reușește să se replieze la timp și să trimită portarului Klimavicius. Apariții interesante ale lui Kocic din linia a doua. Să vedem cum va reacționa apărarea lituaniană la manevra făcută în repetate rânduri de ai noștri, cu acele pase perpendiculare printre fundașii formației lituaniene. Goian câștigă, așa cum era de așteptat, duelul aerian. Mingea ajunge însă la Stanchevicius, pressingul lui Dică, ajutat și de Daniel Niculae. Acesta este Cesnauskis,
cel care a ratat prima ocazie, și Cesnauskis este avertizat de arbitrul irlandez pentru comportarea sa incorrectă în duelul cu Daniel Niculae. Daniel Niculae câștigă prin planul. Hens, da, Hens a făcut rapidul mijlocaș lituanian. În imagine, Deividas Cesnauskis. La 20 de ani debuta la național, acum are 27. Încă o dată Dică încearcă să se desprindă de acest Semberas, care pare să îngrădească foarte mult mișcările pe care le face în acea zonă centrală. Radu Ștefan se complică în fața lui Cesnauskis. Intercepția lituanienilor la timp, însă intervine Daniel Niculae. Este treaba pe care trebuie să o facă Daniel Niculae și contra pe flancul opus. În momentul în care fundașul lateral urcă și pierde mingea, trebuie să coboare cei doi și să încerce să blocheze contra oaspeților. Un schimb de priviri foarte semnificativ între Radu Ștefan, fundașul stânga, cel care a greșit, și Daniel Niculae, mijlocașul stânga, cel care a trebuit să repare greșeala. Scuze aruncate din priviri de Radu Ștefan și un zâmbet mai degrabă obosit al lui Daniel Niculae, care trebuie să-și revină după efortul său. Se plângea Victor Pițurcă de căldura de aici de la Cluj și de faptul că este o umiditate în aer cu care jucătorii noștri nu sunt obișnuiți la București. Îi părea rău că n-a venit mai devreme la Cluj, că a venit abia joi. Sigur, spunea tot el, ambele echipe evoluează în aceleași condiții. Bună intervenția lui Goian, care îl împiedică pe Dani Leviciu să se întoarcă cu fața la poartă, iar acum pasa rapidă spre Cesnauskis îl surprinde pe acesta în offside. Jocul reluat. Cocici, venit mult în spate, din nou pasă filtrantă care îl căuta pe contra, se interpune însă Marica și vârful nostru de atac este faultat. Este chemat la ordine de capitanul contra, Tunarul Tamaș. Nu, ambii stoperi sunt trimiși în careu, Goian și Tamaș, probabil la capătul centrării, sau mai bine zis acestei mingi cu boltă, care va fi trimisă de contra în careul advers. Rădoi îi strigă ceva lui contra, acesta bate cu efect, încercare de deviere pe spate a lui Goian și este corner. Dedura a fost cel care a reușit să respingă, un jucător despre care se spune că este monitorizat de Bolton Wanderers, care se gândește să-l ia în pauza de iarnă, în acea fereastră de transferuri. Contra este cel care execută fazele fixe ale echipei noastre în această primă jumătate de oră. Din nou înghesuială mare, acolo dreptul punctului de la 11 metri, centrează Contra. Cred că a trimis special Radu Ștefan, însă nu este nimeni pe recuperare. Radu Ștefan a întors în marginea careului. Ideea nu fusese rea, dar toți jucătorii noștri se repeziseră spre poarta lui Karčemarskis. Da, a fost o schemă interesantă. Doi jucători în fața porții, încă alți patru undeva grupați la 11 metri și prin spatele lor a venit Radu Ștefan, care însă nu s-a poziționat corect ca să dea drumul la voleu. Să știi că România a riscat foarte mult la faza precedentă. Lângă numărul 16, Xanavicius, rămăsese un singur om. Dani Levicius acum încearcă să-l pună pe Tamaș sub presiune. A reușit să recupereze Xanavicius, un jucător scund, dar de viteză. Iată-l la minge, Xanavicius, a căzut Dani Levicius. Și echipa noastră a reușit să potolească acest moment din jocul adversarii. Mai mult izbutim să recuperăm. A fost urcarea lui Stanchevicius. Mingea trece însă cu viteză de la o echipă la alta. Se greșește rampa de lansare pentru contraatac. Stanchevicius! Stanchevicius! Ce gol senzațional de Stanchevicius! Șut în vinclu, o reușită de excepție. Un gol superb. Unul dintre cele mai frumoase văzute aici pe acest stadion. Și Lituania conduce cu 1-0. Veți vedea însă la reluare, dacă vom vedea faza de la începutul ei, cum Stanchevicius este scăpat din nou de Ștefan Radu. A intrat în 1-2, nu, mai din timp, dacă se poate da această reluare. Stanchevicius intră într-un 1-2 și este scăpat de sub sufraghere de Ștefan Radu. Probabil cel mai bun șut din cariera lui. Da, dar ce contează asta? Pentru că șutul este realmente impresionant.
José Cuseiro iese pentru prima oară la marginea terenului. Antrenorul portughez care a pregătit-o pe FC Porto, care a retrogradat cu Alversa, dar a fost și declarat tehnicianul anului în Portugalia. Pe vremea când era la Setúbal, Daniel Niculae. Trebuie să încercăm să replicăm rapid. Daniel Niculae pe colțul lung, este păcălit Marica. Corner până la urmă pentru echipa noastră. Un corner pe care se pregătește să-l execute din nou Contra. Publicul din Cluj reacționează deocamdată bine în fața acestei lovituri pe care am primit-o în minutul 32. Bine Goian, dar peste bară. Publicul a reacționat pozitiv, a reacționat european, cu fair play, cu sportivitate. Să vedem care va fi reacția echipei însă. Lituania conduce cu 1-0 prin acest Eurogol semnat de Marius Stankiewicz. N-ai ce să-i faci. Un șut într-adevăr senzațional. Și Lituania conduce cu 1-0. Este primul gol pe care Stankiewicz îl marchează în echipa națională. El este fundaș. Astăzi joacă pentru a 40-a oară pentru Lituania. Fotbalistul Sampdoriei Genova. Da, 7 ani petrecuți în Italia înseamnă ceva, iată că au lăsat urme. Acum un șut de la distanță sau poate o lansare în adâncime. Încercat șut de la distanță, mai degrabă încercat de Tamaș. Gabi Tamaș, accidentat în meciul cu Craiova. Să sperăm că Glezna îl va ține. Mă așteptam să-l văd pe Pițurcă în picioare după acest gol. Mă așteptam să-l văd impulsionându-și băieții. Iovan este cel care se ridică. Pițurcă deocamdată probabil judecă mutările pe care trebuie să le facă în această nouă conjunctură. Intervenția lui Tamaș, de la Daniel Niculae, mingea se duce la Dică. Marica deviază, dar Dică urcă prea încet. Numai de încredere n-aveau nevoie lituanienii. Va fi un adevărat test de maturitate pentru echipa României, care în absența lui Chivu, a lui Mutu, a lui Raț și a celorlalți, va trebui să recupereze, să refacă acest handicap. Cine va fi însă omul care va comanda renașterea? Aici este momentul în care este mare nevoie de un lider. Să sperăm că România va reuși să-l găsească printre acești 11 jucători. Poate va fi chiar Răzvan Cociș, titular la Euro în partidele cu Franța și Olanda. Lovitură liberă executată de Contra. Din nou înghesuială mare în această apărare compactă a Lituaniei. Avem 6 jucători la marginea careului, în interiorul careului. La respingere stă Cociș, Rădoi undeva la colțul scurt, centrează Contra. Au sărit însă foarte bine cei doi zburători din apărarea lituaniană, Klimaviciu și Dedura. Și din nou corner. Din nou corner acordat de Karčemarskis, portarul oaspeților. Minge prea înaltă pentru Tamaș. 2 goluri a dat Gabi Tamaș pentru echipa națională cu Slovenia și cu Albania în preliminariile trecute. Tamaș a revenit la Dinamo după ce a ratat un transfer în Scoția, unde putea fi coleg de campionat cu mulți dintre acești fotbaliști lituanieni. Un balon degajat acum lung, la care Radu Ștefan nu reușește să intervină. Au fost destule momente în care Radu Ștefan a fost depășit în această primă repriză de adversarul său direct, de acest Cesnauskis. Minge câștigată de Stankiewicz, autorul golului, care a încercat să-l impresioneze și pe arbitru. Alunecă, din păcate, Cociș, încearcă să recupereze Contra, intervine la minge, Contra, intervine și Rădoi, însă îi creează culoar până la urmă lui Mikoliunas. Intervine faultul lui Goian, care va fi avertizat, un fault esențial, pentru că Mikoliunas se ducea spre poarta lui Lobonț, avea culoar, putea să pătrundă perpendicular.
Practic Goian s-a sacrificat în această fază. Dacă trecea de el, am fi fost într-o situație de 1 contra 3, ar fi rămas doar Tamaș acolo. Iată-l pe Rădoi, apoi Goian depășit și el. Este obligat să faulteze în fața lui Micol Iunas. Mai puțin de 10 minute până la pauză. O minge aruncată spre Dani Levicius. Goian îi pasează lui Dică, aleargă mult și deocamdată eficient lituanienii. Stanchevicius, Lobon scapă în față. Pericol public acest Stanchevicius în momentul în care ajunge în acea poziție și poate să șuteze spre poartă. Încă o minge prinsă de Lobonț în fața lui Dani Levicius. Degajează Lobonț spre Marica, în timp ce noi avem reluarea șutului lui Stanchevicius. Minge deviată, ați văzut o minge deviată, dar parată de Lobonț. Este repriza Lituaniei, fără îndoială. Până acum, minutul 38, au un gol senzațional, au avut 3 ocazii mari și noi, din păcate, avem gustul amar al unor erori inacceptabile în defensivă. Acțiunea lui Contra cu o minge trimisă în dreapta pentru Cociș. Urcă și Săpunaru. Centrarea lui Cociș spre Daniel Niculae. Mingea a depășit însă în aer linia de poartă. Daniel Niculae, omul care a greșit la faza precedentă, la faza care a precedat, mai bine zis, șutul lui Stanchevicius. A dat o pasă neglijentă, o pasă dezordonată și lituanienii au recuperat. E corner până la urmă. Se pare că la centrarea lui Cociș mingea l-a atins pe un jucător lituanian. Lovitură de colț pentru ai noștri, pe care se pregătește să o execute Dică. Din nou foarte mulți oameni în careul lui Karčemarskis. Trimite Dică. Karčemarskis nu iese, însă mingea îl depășește pe Tamaș. Faza este continuată de Contra. Acțiunea lui Contra. Contra pregătea un șut. S-a răzgândit până la urmă. Vine în concentrare spre Marica. Două centrări bune, două centrări care n-au putut fi respinse de apărarea adversă în primă fază, dar două centrări care i-au depășit cu câțiva centimetri pe atacanții noștri. Iată din nou contraatac periculos. Cesnauskis, lansarea în adâncime spre Micol Iunas este însă nereușită. Cine spunea că Lituania este numai o echipă defensivă s-a înșelat? Noi spuneam. Ne-a arătat în această primă repriză că știe să profite de fiecare moment care îi se oferă. Dacă Marica ciupea această minge. Aceste centrări au avantajul că produc pericol și panică în apărarea adversă, însă rămâne de văzut dacă reprezintă într-adevăr o soluție. Pentru că în afară de panică trebuie să aducă și goluri centrările astea. Lucru destul de greu de reușit în fața unor apărători de 1,90 m cât măsoară Dedura și Stanchevicius. Sau 1,88 cât are Klimavicius, numărul 15. A stat bine Radu Ștefan, astfel încât Dani Levicius a intrat în offside. Se afla în spatele lui Tamaș, dar Radu Ștefan a reușit să se coordoneze cu Tamaș. Iată momentul. Astfel încât priviți liniile de pe teren, liniile de gazon, vă facilitează observarea acestor poziții afară din joc. Rădoi pentru Contra. Urcă și Săpunaru. Centrează Contra. Daniel Niculae a atacat pe scurt, însă cred că era mai bine dacă rămânea pe loc, pentru că a fost o centrare peste întreaga apărare. Să fie această ploaie de centrări un semn de precipitare sau pur și simplu vrem să punem presiune pe echipa Lituaniei în acest final de repriză? Săpunaru. A venit Cociș la primire. Dică încearcă să se desprindă de marcaj. Mingea îl caută însă pe Marica. Marica protejează. Dică acum destul de încet se prezintă la balon. Aruncare de la margine, pentru că Ștefan Radu a lăsat balonul să iasă. Pițurcă iese acum la margine și face semnul Dică să vină, să se arate probabil mai mult la joc. O minge care ricoșează în afara terenului. A fost lovită de Cesnauskis. Radu Ștefan pentru Marica. Lituanienii luptă să recupereze acest balon. Radu Ștefan cade în duel cu Pilibaitis.
și este o nouă lovitură liberă în favoarea echipei noastre. Goian se duce din nou în carelul advers, Tamaș rămâne însă. Radu Ștefan, centrare șutată, o minge care depășește apărarea lituaniană și este doar out de poartă. Ingrediente, apă, malț, hamei și mult fotbal. Bergenbier, berea fotbalului românesc. Minutul 43 al acestui meci și din reacțiile lui Karcev Maskis, care a avut nevoie de 20 de secunde pentru a-și pregăti această minge, se vede clar că lituanienii vor să intre la pauză în avantaj. Golul marcat de Stanchevicius în minutul 31 cu o execuție incredibilă. Am spus-o și eu repet, probabil că a prins șutul carierei. Goian primește de la Tamaș. Schimb de pas între cei doi fundași centrali. Apare Rădoi, însă nu poate fi jucat. Goian continuă de unul singur. Dică este aproape, chiar prea aproape. Greșește execuția, încearcă să recupereze Cociș. Lituanienii pasează rapid, însă se plasează bine Săpunaru. Săpunaru rezistă unui atac, îi pasează lui Daniel Niculae, se putea lăsa avantaj și eventual acordat ulterior acest cartonaș galben. Încă un cartonaș galben arătat formației lituaniene, îl primește Mikoliunas. Încă un minut și jumătate până la pauză, plus probabil încă unul de prelungire. Din nou urcăm cu întreaga echipă în jumătatea adversă. Dar omul primei reprize pentru România a fost totuși Lobonț, cu acea intervenție senzațională în fața lui Danilevicius. La scorul de 0-0. Bate Tamaș. Tamaș preferă să trimită scurt la Radu Ștefan. Radu Ștefan, centrare modestă, care în plus ne expune unui contraatac. Rădoi nu reușește să blocheze, intervine Goian. Acum la minge este Cociș. Cociș cu două driblinguri bune. Faultul comis de Zelmicas și lovitură liberă din poziție favorabilă. Rădoi este jucătorul faultat. A primit o lovitură zdravănă peste glezne. Iată pasa printre a lui Cociș. Și faultul destul de dur al lui Zelmicas, într-adevăr. De data asta o poziție mai bună, o poziție centrală. Dică ar putea fi unul dintre executanți. Sunt 23 de metri, 24 de metri. Poziție centrală. Dică sau Tamaș? Este un moment important al acestei reprize. Din această poziție am putea să egalăm până la pauză. Zid mare, zid din 4 jucători lituanieni. S-au mai atașat 2 tricolori, unul dintre ei este Contra. Și pleacă probabil Dică. Într-adevăr, Dică! Mingea mușcă transversală. Un pic mai jos și ar fi fost egal. Dică este omul care a dat golul din amicalul cu Letonia, din lovitură de pedeapsă. 9 goluri pentru echipa națională, marcate până acum de Dică. N-avea nicio șansă Karcev Maskis. Execuție bună. Execuție bună, un pic de șansă iar mai fi trebuit lui Dică pentru a restabili egalitatea. Așa este 1-0 pentru Lituania, prin golul marcat de Stanchevicius. Respinge Goian. Marica însă este singurul vârf al echipei noastre, pentru că Daniel Niculae joacă undeva în bandă. Pe bancă se află Marius Niculae și Bratu, pe care s-ar putea să-i vedem în repriza secundă. Rădoi îl găsește pe Dică. Dică cu o pasă dintr-o bucată pentru Marica. Lituanienii erau însă foarte bine organizați în apărare. Și își apără acest avantaj în corul celor câțiva susținători ai lor. Goian cu o intrare de fundaș 100%. Are însă un cartonaș galben și asta nu-i bine deloc. Lituania a fost fără discuție o surpriză pentru toată lumea în această primă repriză. Acțiunea lui Contra.
O minge primită de Daniel Niculae, care încearcă să se întoarcă spre poartă. Din nou Contra, foarte bine, a combinat cu Săpunaru. Centrarea lui Contra, respinge însă Dedura. O centrare enorm, o centrare trimisă în careu, fără ca acolo capitanul nostru să se uite dacă este vreun jucător pe colțul scurt. Primește Radu Ștefan, este probabil ultima acțiune a reprizei. Rădoi. Pentru Cociș, care a muncit mult. Daniel Niculae, bine până la Dică. Faza continuă cu Contra. Cosmin Contra, centrare, Dică și portarul Carce Marchis reușește să respingă o lovitură de cap nu foarte puternică, dar plasată. Așadar se termină repriza. Lituania, România 1-0 și Naționala într-un moment extrem de stânjenitor va încerca la pauză să-și regăsească tonusul și forța ofensivă.